Întrebările frecvente pe acest canal în această perioadă de repaus vegetativ sunt ce facem cu aceste ramuri foarte ridicate, foarte înalte, la pruni în special. Bine că și lumea cultivă foarte mult prun și întrebările probabil din cauza asta sunt și mai multe. În primul rând, aceste creșteri puternice, avem și noi un exemplar de genul ăsta și nu numai unul, se datorează condițiilor pedoclimatice. În cazul nostru, intervalele sunt cultivate, avem culturi pe diferite specii, picurare în care asigurăm și îngrășământul și apa necesară culturilor. Și atunci, el prin extensia rădăcinilor, a ajuns la interval, are tot ce trebuie, viață lungă. Asta cu siguranță va duce la creșteri puternice și la o intrare pe rod mai întârziată. Ce facem noi ca să redresăm pomul? Trebuie să facem tăieri în uscat, urmate de tăieri în verde. Nu neapărat să facem la toate ramurile, dar la ramurile de continuitate, care sunt pentru formarea scheletului, nu facem intervenții în verde. Deci facem la alte ramuri, o să discutăm, dar la ramurile care pornesc în continuare de prelungirea ramurilor de schelet, nu facem intervenție verde. Lăsăm la stare să crească și să matureze complet. Haideți să vorbim un pic aici despre cum a evoluat pomul ăsta. Are 3 ani acest pom. Vedeți, s-a făcut și tăiere aici, la nivelul ăsta, s-a format ramuri de anul 1, pe aici 1, 2, 3, 4, 5 ramuri. Asta de aici am zis noi că e cea mai bună ca simetrie, după care a pornit o ramură de jos, concurentul ăsta, am zis că e mai bună asta și atunci s-au aglomerat, să spunem așa. Și atunci trebuie să ne gândim din nou care sunt ramurile de schelet. 4 ramuri de schelet am zis că oprim noi. Hai să fie 5, dar bine poziționate pe circumferința pomului. Și ce facem acum? Scoatem foarfeca și în timpul ăsta și vorbim și facem treabă. Oprim așa. Ramura asta vine încoace, asta și cu asta care are deja și bifurcații. Să vedem cum arată. Iar partea asta de aici, care a fost inițial lăsată ca ramură de schelet, a plecat aici, am eliminat, am dirijat-o în afară, am mai dat un lăstar de aici, am tăiat și până la urmă l-am scos în afară. Aș putea să obțin ca o ramură de rod, dar se aglomerează zona asta la mijloc și atunci eliminăm aici, la inel, da? Facem curățire, să nu avem aglomerații în zona asta. Și păstrăm așa, 1, 2, 3, 4, 5 ramuri de schelet. Aici începe toată importanța lucrării la teren uscat. Deci în uscat se fac scurtări la ramurile care merg pentru prelungire, inclusiv acelor de semischelet. Și facem așa, asta e ramura care merge pentru ramura de schelet. Facem o tăiere de prelungire. Apreciem noi 50 de centimetri, da? Aici la fel. Aici la fel. Aici la fel. Și asta la fel. Avem 1, 2, 3, 4, 5. Avem ramura asta care vine cu viteză mare de jos, concurează ramura mamă, ia uitați, grosimea este chiar și mai mare față de ramura mamă, da? Asta nu e cu putință, deci ramura care se subordonează ramurii principale nu are voie să depășească grosimea ramurii mamă. Orice ramură care îndrăznește să crească mai puternic, mai viguros decât ramura mamă, se elimină. Doar în cazuri speciale se mai păstrează, în condițiile în care ramura mamă suferă, e atacată și atunci vine ea de urmă și preia funcția de ramură principală. În cazul nostru, nu. Ce mai putem face noi din ramura asta? Să spunem la modul general. Putem să facem o ramură de semischelet. Dar având această vigoare, nici într-un caz nu vom face o lucrare foarte bună aici. Va genera alți lăstari viguroși care în continuare va concura cu ramura mamă. Și atunci o eliminăm la inel. Ce avem aici? Vedeți dumneavoastră, avem o ramură care pornește din ramura mamă, din schelet. Are o poziție înaltă și spune că concurează cu ramura de schelet. Nu concurează, este mai subțire. Și ce facem? O scurtăm și formăm ramură de semischelet. Aici este foarte important să știm așa, că odată ce am scurtat ramura asta,
În primăvară, odată cu pornirea în vegetație, din acești muguri din partea superioară vor porni lăstari. Nu știu care va fi mai viguros, ăsta, nu știu care va fi mai viguros. Dar când voi veni în primăvară, o să am 3 lăstari aici cu siguranță. Îmi voi alege unul care crește către exterior și voi interveni în verde prin scurtarea lui. Ce se întâmplă în vară după ce facem o scurtare a lăstarului care a crescut din această ramură scurtată? În momentul când un lăstar este scurtat, ramura respectivă își ia sarcina de ramură mamă și începe să genereze din mugurii rămași sub această intervenție, să genereze elemente de rod. Fie muguri la anumite specii, fie pinte, fie țepușe, fie nuielușe, fie ramuri mijlocii, dar va genera elemente de rod. Așa cum s-a întâmplat aici, vedeți? Această ramură mamă, foarte scurtă, a generat aici un spin și o țepușă, ca elemente de rod. Spinul poate să fructifice la bază câțiva în 2-3 ani, după care vârful se usucă și pică. Vârful ăsta care înțeapă. În vară, suntem obligați că la această scurtătură, aici, la ramura de semischelet, să facem o scurtare a lăstarului, ca ramura mamă să genereze elemente de rod, iar lăstarul respectiv să fie oprit din creștere. El, la rândul lui, va genera alți lăstari din muguri rămași în urma scurtării. Dar creșterea este întreruptă și atunci evoluția lui va fi încetinită. Nefăcând această intervenție în verde, lăstarul lăsat de noi aici va crește la fel cum a făcut mama lui anul trecut. Deci n-am rezolvat nimic. Dacă mai scurtăm încă o dată de aici la anul, nu facem altceva decât să avem ramuri de schelet și aici și peste tot. Deci, în concluzie, ramurile anuale care sunt de prelungire a scheletului, le scurtăm și nu mai intervenim în verde decât dăm jos lăstarii concurenți lăstarului de prelungire. Deci dăm jos cu mâna lăstarii care nu ne interesează pe noi și oprim unul de prelungire. Așa facem la toate ramurile de schelet. Oprim un lăstar care să crească până în toamnă, nu umblăm la el, lăsăm până în primăvara următoare, iar în stare erbacee, pe ceilalți care sunt concurenți, 1-2 care sunt imediat în partea de jos a lui, îi eliminăm în stare erbacee. Așa facem la toată lumea. În schimb, la ramurile de semischelet, care le-a format noi tot prin tăiere în uscat, venim în primăvară și ciupim lăstarul respectiv, adică practic nu-l ciupim, îl scurtăm. Și o să vă spun de ce m-am corectat, când am spus că nu ciupim, ci scurtăm. Ca să putem să facem o tăiere în verde, cu scopul de a genera altă stare în continuare, trebuie să știm că scurtarea se face la nivelul unui mugure care deja este stabil, adică el știe că este un mugure vegetativ sau un mugure de rod. Nu se face o scurtare într-o zonă erbacee. De exemplu, un lăstar care crește și are 7-8 cm și a fost scurtat, acel lăstar moare. Mugurii de pe el nu au capacitatea, n-au o maturitate ca să poată să genereze prelungirea lui, să devină alt lăstar. Și atunci lăstarul respectiv vine și se usucă. Scurtarea se face doar dintr-o anumită poziție, când lăstarul are o anumită lungime, iar mugurii de pe lungimea lăstarului, care se află la subțioara frunzelor, au o anumită maturitate, în așa fel încât după scurtarea lăstarului, adică după eliminarea mugurilor apical cu tot ce ține și mai jos, acei muguri rămași sub scurtare se poată porni în vegetație. Trofim este numele meu și dacă considerați că vă vine în ajutor acest canal și aceste informații, vă rog să vă abonați, să dați like-uri, să distribuiți. Mulțumesc pentru efortul dumneavoastră. Ăsta a fost tutorialul. La revedere și succes pe toată linia!